brațele tale pământul îl ții. Mamă, cu ruga ta sfântă oprești calomnii. Ești izvorul nesecat, ești zâmbet curat, un vis adorat. Mamă, buchete de flori sunt copii din brațe. Mamă, din pieptul tău curg doar șuvițe de viață. Ești o pasăre în zbor, ești un cântec de dor, un pom roditor. Mamă, pom roditor. Doamna Zinaida, vedem că azi atâta lume frumoasă s-a adunat în jurul dumneavoastră, că aveți o mare sărbătoare. Nici n-am început a vorbi, dar ei deja are ochii în lacrimi. Noi cu această inimă mare venim și noi să fim alături de dumneavoastră la o zi atât de importantă și de frumoasă. 60 de anișori o adunat doamna Zinaida, da? Și încă 60 înainte. Vă dorim multă, multă sănătate, bucurie, cei mai bun să vă aparțină. Doamna Zinaida, dar cum credeți, cine ne-a trimis să vă facem surpriza asta așa frumoasă? Dar cum așa s-a dus gândul direct la ea? Că e departe, da? Ați ghicit din prima. Fiica, cea scumpă și iubită, care azi este departe, a trimis inima asta mare în dar la mama, ca să-i spună că o iubește, o prețuiește, este scumpă, dragă și iubită și din toată inima. Primiți o surpriză dulce, o sticluță de șampanie pentru masa de sărbătoare și, bineînțeles, o floare pentru frumoasa doamnă, doamna Zinaida. Felicitări și pe lângă toate cadourile, bineînțeles că aici este și un mesaj de felicitare. Ce bine e când ai o mamă și te așteaptă undeva, în zor de zi, în prag de toamnă, în orice zi a te vedea. Se bucură de-a ta venire și tu te bucuri că o găsești. În ochii ei vezi fericire și simți că mult o mai iubești. Așteaptă singură suflare și pentru tine s-a trudit. Mai vreau și eu o alinare, că soarele n-a sfințit. Veniți la ea în ospeție, o vorbă caldă să-i șoptiți și anii din copilărie doar lângă mama îi găsiți. Scumpa, minunata și cea mai gingașă ființă, la mulți ani! De fiecare dată când privesc spre cer, îl rog pe bunul Dumnezeu să-ți dea sănătate, soarele să strălucească în fiecare zi și să-ți întărească credința în visele tale. Îți doresc să fii fericită, să te bucuri de plin de fiecare zi trăită. Îți mulțumim pentru tot ce ne-ai învățat. Îți sărutăm mâinile că nu le-ai jelit, ridicându-ne în picioare. Mă închin la picioarele tale și îți mulțumesc pentru că te am. De la căldura din inima ta, toate întristările se topesc. Cu tine viața e frumoasă. Îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru faptul că existi pe pământ. La mulți ani, la mulți ani, comoara mea! Îți doresc ca această inimă să-ți transmită din depărtare tot ceea ce simt pentru tine. Te iubesc, sufletelul meu! Te îmbrățișez cu mult drag și dor, să știi că te voi iubi cel puțin o viață întreagă, pentru că tu astăzi te-ai născut, iar datorită ție ne-am născut și noi. La mulți ani! Felicitarea vine din partea fiicei Violeta, a nepoțeilor. Câți are de la Violeta? Așa. Așa, aici scrie Pavel și Silvia. Aha, Nora. Înseamnă că de la fiica Violeta, de la nepoțelul Pavel, de la Nora, Silvia și de la ginerele, Gheorghe. La mulți ani! Mulțumesc! La mulți, mulți ani! Ce le transmite doamna Zinaida acestor oameni frumoși? Ce se-mi doresc? Mult sănătate! Vii acasă! Tot cum mai dau, dar cu amul. Dacă să mai aproape, tot e mai bun.
un medal sportiv, ok. Dui priorități în perioadă. Îi doresc mult sănătate și mulțumesc că m-a crescut. La mulți ani, mulți ani înainte și știi că ne dor chiar de ea foarte mult de tot. Nu ne-am văzut de mult, de ea nu ne-am văzut. Da, să știi că aici te așteaptă multă lume frumoasă în frunte cu mama. Când mai vii, mai sărbătorim odată 60 de ani ăștia frumoși al mama. Multă sănătate, felicitări pentru așa o femeie plină de emoții, plină ei sameni, mătincă, da? Și toată lumea asta frumoasă, ia să ne auzim cât de mulți suntem. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Silvia Pavel, gata, George și Violeta. Răuștetăm singurii de mama, mă iubește, vă așteaptă cât mă rie de acasă. Mama, vă așteaptă frumos. Melodia ce-o cânt, ești sunt legământ între cer și pământ. Ești sunt legământ între cer și pământ. Mama.